Adi este colegul meu și este foarte pasionat de Crăciun, așa că a vrut să mă contamineze și pe mine, dar tu vrei să înveți și pe oameni cum să nu greșească cu bradul de Crăciun. Îți spun sincer că până să am discuția cu tine și să aflu că ești așa de pasionat de decorațiunile de Crăciun, nici nu știam că poți să greșești cu bradul. Hai, învață-ne! Îți mulțumesc pentru ocazie și uite, vreau să-ți arăt astăzi cum putem să împodobim un brad să arate cât mai bine, să arate ca un brad de poveste, ce greșeli să nu facem în momentul în care ne împodobim un brad și pe urmă să-ți arăt doi brazi pe care i-am făcut eu și am adăugat într-un context de design, pentru că asta facem. Ia, deci cum ai putea să greșești la un brad, mai ales când vezi foarte mulți în magazine, nu? Și îți plac cum sunt decorați. Uite, știi care e cea mai comună greșeală pe care o face toată lumea și pe care am observat-o, că în magazine nu se pune neapărat accentul pe decorarea unui brad, dar întotdeauna ne asigurăm că avem toate crengile deschise. Mergem pe principiul fiecare creangă, fiecare crenguță trebuie să fie atinsă. Trebuie să tragem de ea, să o deschidem și fii atentă. Există o discuție care circulă la noi că bradul are toate crengile perfect drepte. Nu e adevărat. Putem să-l facem în toate direcțiile pentru că așa o să oferim volum bradului. Deci când e vorba de bradul ăsta E artificial, vorba de brad artificial, exact. practic tu poți să-l faci să pară mai bogat? Exact. Ok. Numai că există această idee, cum că dacă punem crengile drepte, arată ca un brad adevărat. Dar e un brad artificial, nu o să arate niciodată ca un brad adevărat. Am înțeles și atunci mai bine umbli la el, că Exact. imperfecțiunile astea de fapt îl fac să pară mai bogat. Mai bogat și mai frumos. Tu știi că ești de la munte, tu știi exact cum arată brazii. Ok. Deci asta ar fi prima greșeală, să nu lași să fie foarte drept, nu? Să nu lași să fie foarte drept, fiecare crenguță trebuie atinsă și mișcată. Niciodată nu lăsăm cum l-am scos din cutie, l-am pus, ăsta este bradul nostru. Nu. Fiecare crenguță o luăm Ca să pară mai bogat. ca să pară mai bogat. Pornim de jos în sus. Majoritatea brazilor artificiali din zilele noastre vin cu 3 segmente în funcție de înălțime. Am înțeles. Și atunci încep de jos în sus. Încep de jos în sus. Și că tot vorbim de chestia asta cu fluffing the tree, cum spun americanii. Adică să-l faci mai pufos. Să-l faci mai pufos. Eu obișnuiesc să iluminez bradul în timp ce îl fac pufos. Am înțeles. Pentru că încep din partea de jos, îmi cobor primul rând de crengi și mă folosesc de instalații. Și aici revenim la greșeala numărul 2. Oamenii se zgârcesc la luminițe. Adică cum adică se zgârcesc la luminiță? Niciodată nu punem luminițele. Uite, aici este un exemplu despre cum nu facem. Luminițele sunt puse doar pe exterior, dar dacă ne uităm în interior, bradul e gol. N-are niciun gram de luminiță, n-are nimic. Și tu zici că dacă e luminat de la interior îi dă volum. Exact, dacă iluminăm bradul de la interior, îi putem da un volum și arată mult mai plăcut. Și asta Și sunt și culorile altfel. Da. Pentru că obținem un degradé pe interior, se luminează interiorul bradului, dă mai multă lumină. Plus că nu mai vezi cablurile. Și nu mai vezi cablurile, într-adevăr. Adică pare mult mai natural. Ce trucuri. Deci ăsta Sunt ar trucuri. fi al doilea. Al treilea. Ăsta ar fi al doilea, dar vreau să mai fac o mențiune. Felul în care punem luminițele poate să difere. Ideea e că trebuie să ajungem și în interior. Eu, cum ți-am spus, în momentul în care desfac bradul, îmi cobor primul rând de crengi, fac 2 sau 3 cercuri în funcție de diametrul bradului, cobor următorul rând de crengi, le desfac, mai pun 3 cercuri și mă duc în e sus. și ușor. Exact. Am înțeles. Și este ușor și când dăm luminițele jos, pentru că și asta este o problemă. Când trebuie să desfacem bradul, parcă nu ne mai place. Parcă e că cam te greu. încurci cu globuri, încurci. cu una, cu alta. Primul, să desfaci bradul, al doilea, să pui luminițele în timp ce îl desfaci, de jos în sus. A treia greșeală pe care să o... Etichetele. Etichetele. Deci este o greșeală colosală, aș spune. Da, Trebuie uite să cum dăm se jos vede aici. întotdeauna etichetele de la tot. Eticheta de la brad, eticheta de la glob, eticheta de la instalație. Niciodată nu știi cum îți ajunge cablul pe care îl bagi în priză la instalație și poate chiar aici în față și o să fie urât. Deci, așa că... etichetele, adio etichete. După aceea, mai sunt? Mai sunt, pot să vorbesc toată ziua dacă vrei. Nu. Deci, Un principiu de bază, uite, ăsta este al patrulea lucru și cred că ultimul despre care să discutăm este cum punem globurile în brad.
Ia. Începem cu un strat pe care îl punem în interior. Revin la ideea de a băga lucruri în interiorul bradului, pentru că avem nevoie de adâncime. Și ne folosim de globurile simple. Globurile de bază sunt uni, nu au niciun model. Astea le luăm și le băgăm în interiorul bradului, ca să ne creăm acea bază. Și ulterior venim cu globurile acestea de accent, cum le-am spus, cu niște țurțuri care arată superb în brad și cu orice amintiri mai avem și orice globuri frumoase avem prin casă pe care le punem la exterior. Dar astea sunt globurile care vor merge la interiorul bradului. Iuni. Da. Odată ce am băgat toate globurile pe interior și am decorat baza bradului, putem să venim cu globuri accent, globurile alea frumoase și scumpe. Cred că fiecare are acasă o colecție de globuri și de Da, decorațiuni din familie, din familie cu încărcătură emoțională, cu încărcătură de obiceiuri. Eu am așa ceva. Și pe aia vrei să... Și pe aia vrei să o vezi, da, doar că te ajuți de ce ai băgat în interior să-ți conturezi bradul. Și practic globurile de la interior îți dau acele străluciri în combinație cu lumina, Exact. nu? Și se vede și structura bradului frumos și Exact. atunci nu e o discrepanță, că foarte mulți avem impresia că globurile mari să le punem în exterior. Nu, tocmai globurile mari le încercăm să le băgăm cât mai în interior, pentru că le creează o bază. Și uite, încă un mic tip, niciodată nu trebuie să gândim că, bun, da, nu o să punem un glob mare în vârful bradului, dar trebuie să le intercalăm. Începem cu globuri mari de jos, urcăm cu ele până într-un punct. Deci e După aia, vorba un pic de mai proporție. mici, le intercalăm un pic și, în funcție de proporția globurilor, creăm forma bradului. Am înțeles. Hai să facem o recapitulare din nou. Ia, spune-ne. Deci, Cum te facem bradul? 1. Trebuie să-l îmbogățim. 2. Cum punem luminițele? Ne asigurăm că avem luminițe și în centrul bradului, nu numai pe exterior. Așa mascăm și cablurile și avem adâncime. 3. Etichetele, ai ținut bine minte. Da. Și 4. Felul în care punem globurile. Ne asigurăm că avem globurile frumoase și amintirile la exterior, ca să le se bucure toată lumea de ele. Restul mari la interior și pornim de jos în sus, adică cu cât urcăm, globurile mai mici. se micșorează. Să aveți parte de o decorare frumoasă și abia așteptăm să ne trimiteți poze, nu? Da, ar fi superb. Da. O ai dat și note la Braz? Putem să încercăm. Bine, sper să vă prindă bine tipsurile lui Adi și ne vedem cu ceea ce a decorat.